Bună seara și bine ne-am regăsit la Puterile Secrete. Este seara magiei noastre, suntem alături de maestrul Trandaf. Bună seara, mă bucur Seara. că sunteți cu noi și pentru că suntem așa pe repede înainte. Să pun prima întrebare. Cum putem acționa magic asupra realității cu Reiki? Da, într-adevăr, Reiki este o formă foarte puternică de a prelucra și a dirija energiile. Și asta îl clasează în zona magiei, chiar dacă mulți neagă lucrul ăsta. Dar Reiki are o tehnică foarte importantă care se numește transmiterea energiei la distanță. Și datorită faptului că noi avem în cursul trecutului nostru diferite evenimente care ne influențează în mod radical și major viața noastră de zi cu zi, ca să dau un exemplu, nu știu, o agresiune sau da, chiar și un viol pentru femei poate să ne strice cumva viața noastră actuală, cotidiană, chiar în toate aspectele ei. Și atunci putem să ne modificăm viața chiar 100% utilizând o tehnică Reiki foarte simplă care se numește transmiterea energiei în spațiu și timp, mai ales în timp. Avem un simbol care se numește Hon Shaze Shonen și care anulează spațiu și timp. Tehnica este foarte simplă. Activăm practic în fața noastră Hon Shaze Shonen, deci îl desenăm și spunem numele de trei ori, Hon Shaze Shonen, Hon Shaze Shonen, Hon Shaze Shonen. Sei Chi, care are rolul de a deschide un portal, da? Îl desenăm și spunem numele Sei Chi, Sei Chi, Sei Chi, și respectiv Chokurei. Da? Ciocurei, ciocurei, ciocurei. După care punem mâinile în această formă, da? Deci să lăsăm un spațiu între palme și spunem în felul următor. Trimit energie Reiki, lumină și iubire către evenimentul X din viața mea, care s-a petrecut, știu și eu, la vârsta de 5 ani. Nu știu, era să fiu călcat de o mașină și m-a speriat foarte tare. Și trimit, de obicei se trimite în reprize de 7, între 7 și 10 minute, ținem mâinile așa. Nu mai este necesar să ne concentrăm la ceva anume sau să medităm într-un anumit fel, fiindcă energia Reiki se duce singură, este o energie inteligentă și se duce singură și vindecă respectiva traumă prin ștergerea energiei emoționale agățată de acea traumă. Și, practic, trauma respectivă devine doar un simplu tablou cu care nu ne mai identificăm datorită lipsei de energie emoțională și astfel, în viața noastră cotidiană, se vor produce niște modificări majore care ne vor îmbunătăți foarte mult viața. Da. Interesant. Da, știu că este interesant. De fapt, toată lumea Reiki-ului este fascinantă. Mulți identifică Reiki doar cu acel sistem creat de Mica Osui. Și aici am să vin cu o scurtă poveste, fiindcă Mica Osui nu a fost, ce să spune, în versiunea oficială, că preot creștin și a căutat el să vadă cum vindeca Iisus cu palmele. De fapt, judeptii mici Osu era un tămăduitor din Japonia premodernă, da? Că a trăit, deci a murit în anii 20, născându-se în secolul XIX, pe vremea când împăratul Meiji îl dădea jos de pe tron pe ultimul șogun și lua puterea în Japonia și pornea modernizarea Japoniei. Mica Osu era un practicant de Qigong, era un maestru de Qigong, fiindcă Qigong s-a pus să practica numai în China, ci și în toată Asia, și în Corea avem Qigong, chiar și în Mongolia, în Vietnam, bineînțeles, în Indonezia.
Deci, practic, toată Asia este răspândită acest sistem datorită faptului că, de-a cursul de mii de ani, ei au avut legături comerciale cu China și, bineînțeles, că au luat multe chestii benefice din China și, bineînțeles, nu e benefice, dar mai ales sisteme de vindecare au fost importate pretutindeni. Pe lângă faptul că era un practicant avansat, un maestru de Qigong, Mikao era și un maestru de arte marțiale, asta să știi mai puțin. Și povestea lui, de fapt și de drept, pe care o găsim în cartea Don Becket, adevărata poveste a Reikiului, care s-a publicat și la noi, nu știu dacă se mai găsește în librării, fiindcă e publicată mai de mult. Mica Uzui găsește niște manuscrise, de fapt, îi sunt prezentate de către un starețul unei mănăstiri budiste, care a prieten cu el, îi prezintă niște manuscrise găsite în biblioteca mănăstirii, care descriau un sistem de vindecare prin punerea palmelor și prin niște simboluri, manuscrisul fiind scris în tibetană, deci cu caracter tibetan. Fiind și cărturar, a descifrat împreună cu starețul ăsta manuscrisul, dar a observat că sistemul nu funcționa. Tot în epocă, încă o precizare, în epoca respectivă, Japonia înflorau foarte multe sisteme de astea de vindecare prin energia corpului. Fie că puneau palmele, fie că erau diferite forme de masaj, dar era o adevărată explozie de asemenea sisteme. Deci Usuiu, pardon, Reikiu nu a venit ca ceva singular. Da? El era în contextul epocii respective, fiindcă nu s-au păstrat marea lor majoritate, este partea a doua. Până la noi au ajuns Reikiu și respectiv Joreiu, care e un sistem cumva geaman cu Reikiu. Și descifrând, văzând că nu funcționează, până la urma urmei, fiindcă era și acest obicei ca măcar o dată în viață să te duci să te purifici într-un loc sfânt, să faci un fel de pelerinaj, cum ar veni la noi, cu post, da? Unii posteau mâncând numai orez, alții posteau ținând post negru doar cu apă. Usui s-a retras pe muntele Kurama, unde se făceau des aceste retreat-uri, și în solitudine a postit și a meditat, se spune, 40 de zile. Acum, nouă ne vine greu să credem chestia asta cu postul negru de 40 de zile, dar să știți că în perioade vechi acest lucru era destul de des. Iar oamenii puteau aborda foarte ușor posturi negre de lungă durată, datorită faptului că aveau un exercițiu al procedeilor astea sacre. Și el spune în relatările sale că a 40-a zi i s-a deschis deasupra capului un ocean de reiki, așa să exprimă Usui. Acum, ideea este că aceste experiențe mistice nu pot fi descrise în cuvinte, multe dintre ele fiind atât de înălțătoare și atât de abstracte că nu pot să descrie în cuvinte ceva de genul ăsta. Mulți au căutat să spun, domnule, a fost lovit de o bilă de lumină, că a fost nu știu ce, că a fost nu știu cum. Nu putem ști cu exactitate ce sentimente și ce revelații a avut Usui atunci. După ce a coborât de pe muntele Kura, sau cu încoborârea lui de pe muntele Kurama, s-au petrecut cele patru minuni inițiale ale Reikiului, adică el coborând și-a sfâșiat pielea în niște spini, a pus mâna și practic s-a cicatrizat rana, a ajuns la un han la poalele muntelui, care servea și mâncare pentru pelerini, un fel de terci de orez ca să se obișnuiască organismul după un post negru. El a comandat direct carne și legumii, deci mâncare obișnuită, a mâncat fără să aibă nicio problemă. Fata care a adus mâncarea la masă avea un abces
El a pus mâinile pe abcesul respectiv și s-a retras. Și ultima minune este că, ajungând la mănăstirii, care e tot în preajma muntelui Curama, l-a vindecat prietenul său, pe starețul mănăstirii, care suferea de gută și de dureri foarte, foarte aiurea, prin punerea palmelor. Asta a fost nașterea, să zicem așa, a sistemului. Cumva Reikiu, ci că există unele cercetări care spun că el ar fi rezistat în Japonia. El a fost reimportat în Japonia în anii 90 și în fine, așa au devenit acei maestri, Hitoshi 2 și ceilalți maestri care au inventat Gendai-ul și alte sisteme, Komokai-ul sau alte sisteme de sorginte japoneze, dar care sunt canalizate cumva mai încoace, deci după o perioadă foarte lungă în care Reikiu se spune că a lipsit din Japonia, alții spun că a existat de fapt și drept sau există o asociație de 200 de membri numită Reiki Gakkai. Cert este că după ce urmașul lui Usui, Hayashi, care era ofițer naval, refuzând să participe la al doilea război mondial și a făcut, îi spun, seppuku mental, deci s-a sinucis practic în buna tradiție japoneză și predând mai departe maestria la mai mulți maestri, dintre care au supraviețuit doar doamna Takata, care s-a mutat în Statele Unite imediat înainte de începerea războiului. Astfel, Reikiu supraviețuind și dezvoltându-se mai mult în zona Statelor Unite și după aia a început din ce în ce mai mult să fie canalizate din ce în ce mai multe sisteme de astea energetice de tip Reiki, în toată lumea. De ce spun de tip Reiki? Fiindcă o definiție a Reiki-ului ar fi canalizarea energiei Duhului Sfânt, a energiei Luminii Sfinte, prin corpul uman și transmiterea ei prin palme și direcționarea și dându-i un scop clar, deci o misiune clară, prin acele simboluri care se desenează și se spune numele de 3 ori pentru a se activa. Acele simboluri Reiki, că aici sunt foarte multe controverse, foarte mulți oameni care nu cunosc problema spun că el ar fi diferite entități, că s-ar lega la tot felul de egregori, ceea ce este o mare prostie. Acele simboluri, de fapt și de drept, reprezintă un fel de cod mașină pentru energie. Practic, ele spun ce să facă energia, nu sunt niciun fel de egregori. Nu există egregorul Ciocurei sau există egregorul, știu și eu, Seiki. Asta este o mare prostie. Deci ele sunt practic comenzi pe care le dăm energie ca să facă anumite lucruri. Și părerea mea este că cu cât ne băgăm mai adânc și învățăm mai multe sisteme de Reiki, cu atâta simbolurile devin din ce în ce, deci eu vă spun asta de practică, devin din ce în ce mai specifice. Adică dacă la început avem un simbol general pentru a pune energia undeva, da, cum este Ciocurei, avem, știu și eu, în Shambhala, de exemplu, avem un simbol Merkaba Kalishma care repară ADN-ul. Deci, iată, de la o aplicație generală la o aplicație foarte specifică. Da? Și exemplele astea sunt foarte multe. De fapt, aceste sisteme de Reiki, cu ghilimele de rigoare, ele sunt practic culori sau părți din spectrul luminii sfinte, luminii Duhului Sfânt, care se descompun într-o prismă. Știți că dacă băgăm lumină albă, avem acel rog vaiv, dar rog vaivul nu este doar cele 7 culori principale, ci sunt o mulțime, o foarte milioane de nuanțe de culori. Multe dintre ele recunosc că
Nici eu nu le știu foarte, foarte bine. Spre exemplu, dacă spuneți culoarea turcoaz, m-ați pierdut de... Eu știu doar ce trei culori cunosc pe lume, verde, și alb și negru. Dar sunt oameni care deosebesc o gamă foarte largă de culori. Ei, gama asta foarte largă de culori, imaginați-vă că fiecare părticică, fiecare bucățică din acel spectru reprezintă un sistem de reiki. Și fiecare folosește la ceva. De exemplu, dacă pentru vindecarea, dacă pentru întărirea voinței, să zicem, putem folosi culoarea galbenă, tot la fel pentru întărirea voinței putem folosi un sistem de reiki care canalizează culoarea galbenă, da? Cum sunt sistemele Seikim sau Karuna, prin care putem să ne întărim imunitatea, să zicem, sau să ne întărim protecția. Da? Deci sunt, aplicațiile lor sunt nemăsurate, nesfârșite. Da, vorbeați noastră despre Reiki, despre energie, despre tehnică de transmisie a energiei la distanță. Da, energia Reiki se poate transmite la distanță și chiar putem face chestii concrete cu ea. Adică energia Reiki și Reiki în general este din sfera concretului, adică ceea ce putem să facem practic. Bineînțeles că există acele forme de tratament inițiale prin punerea palmelor. Ăla este doar o mică parte din ce se poate face cu această energie. Și, cum vă spuneam, Reiki poate să fie o adevărată formă de magie. Deci putem să ne modificăm atât evenimentele din trecut traumatice și respectiv traumele din trecut, așa cum am spus la început, dar putem, de exemplu, să avem un proiect, să zicem, nu știu, achiziționarea unui apartament sau a unei case, da? Sau găsirea unui job bine plătit, a unei relații optime și benefice. Tot la fel putem să facem prin aceste transmisii de energie ca aceste evenimente să se întâmple în viața noastră. Practic, prin transmisiile de energie Reiki, prin acest Honsha de Shonen, și bineînțeles, sintoniile sunt diferite în funcție de ce dorim să obținem, da? Deci am spus la început doar cu cele trei simboluri din Reiki Usui, dar putem să lărgim asta, sintonia, astfel încât transmiterea energiei noastre să fie foarte, foarte specifică. Adică noi, să zicem, vrem ceva care este legat de job, da? Și putem să transmitem un anumit tip de energie care să ne producă, da? Fiindcă este un producător de coincidențe, ca să zic așa, deci un producător de sincronicități în viața noastră care ne duce la rezultatul dorit. De fapt, avem, practic, suntem noi aici, da? În viitor există evenimentul dorit, iar energia Reiki transmisă unește aceste două energii până când aceste două secvențe de viață, până când reușește să le suprapună și astfel să materializeze în viața noastră rezultatul dorit. În mod evident, folosind Reiki, nu se poate materializa rezultate negative, mă refer de genul ăsta, fiindcă nu avem cum să folosim lumina pentru intenții perverse, da? Deci nu am putea, nu știu, să facem rău în acest fel cuiva prin aceste energii. În schimb, putem să facem foarte mult bine, da? Mai ales persoanei noastre, familiei noastre, prietenilor, colegilor. În același timp, o inițiere Reiki, fiindcă Reiki funcționează
prin inițieri, el nu ar putea fi învățat singur. Cred că sunt foarte puțini oamenii care nu suferă de problemele atât de răspândite în ziua de astăzi, cum ar fi probleme de somn, probleme de concentrare, probleme de sănătate. Comparați cum era viața voastră înainte și cum este după ce ați luat ortosul, eu am simțit schimbările încă din prima seară. Vă recomand să faceți același exercițiu și vă garantez că nu vă veți putea despărți de el. Știu că cineva spunea că, domnule, este mai bine să te iniție singur în Reiki. Da, e posibil să te iniție singur în Reiki, dar gândiți-vă cum ar trebui 8 luni de zile în care în fiecare zi, timp de 10 ore, să ții palmele pe cineva bolnav și toate aceste 8 luni de zile se pot rezolva cu o sumă modică pe care o cheltuim în jumătate de zi la mol, și prin care o persoană care poate să inițieze să le deschidă acel canal, fiindcă energia Reiki curge printr-un canal extrameridian de acupunctură care intră prin creștetul capului, ajunge în inimă, se divide în palme și după care se divide și în picioare. Acest canal este deschis prin intenție de către un așa zis maestru. De ce spun așa zis? Fiindcă gradul 4 îți dă voie să inițiezi mai departe. Titlul este de maestru și s-a păstrat din vremea lumii ca osui. Dar în vremea lumii ca osui, fiindcă așa ceva era realmente o magie, adică o magie foarte, foarte puternică, pardon, periculoasă, foarte puternică, în zilele noastre, fiindcă vibrația Pământului și tot Universul a luat-o pe o cale ascendentă din punct de vedere spiritual, iar vibrația Pământului a crescut foarte mult, aceste lucruri au devenit o picătură într-un ocean. Mai ales din prisma faptului că sunt și foarte mulți practicanți de Reiki și numărul lor crește constant. Deci, un maestru este gradul 4 sau gradul 4 din Reiki Usui, dar are dreptul să dea mai departe, să inițieze la rândul lui, da? Și primește această reinvestitură printr-o inițiere specială, o inițiere sau acordaj. În Reiki se spune și acordaj, dar îi se spune și inițiere datorată faptului că sentimentul energetic care îl avem și senzațiile corporale și mentale pe care le avem în momentul acestei deschideri de canal echivalează cu sentimentele și cu intensitatea unei inițieri ezoterice echivalente. Bine, unii spun că, domnule, de fapt, n-ar fi chiar o inițiere, mai mult un acordaj, acum na, părerile sunt părțite, whatever, dar eu zic că ambele termeni descriu procesul și sunt foarte potrivite pentru a fi folosite. Da, am citit că putem vorbi despre Reiki, despre această universalitate a energiei. Putem aborda organismul din toate punctele de vedere, putem vorbi despre terapii holistice, ca și la celelalte terapii din zona asta energetică, deci practic mergi la un practicant de Reiki și spui că ai probleme cu ficatul, dar tratamentul pe care el ți-l face îți va repara și alte zone, pentru că asta e cu energia, știe unde să se ducă. Da, într-adevăr așa este și eu spun că acest gen de terapii vor reprezenta la un moment dat terapiile viitorului. Bineînțeles, sunt grupuri care sunt împotrivă, cum ar fi biserica oficială, este împotriva Reiki-ului. Până la urma urmei o să adapteze și ei, adică acum 100 de ani dacă aveam un telefon mobil, nu te ardeau chiar pe loc, dar oricum ziceau că ești vrăjitor și că ai niște oameni într-o cutie care cântă. Da,
Energia, într-adevăr, este inteligentă și un tratament pe care îl facem pentru o anumită afecțiune, că poate să vindece, să aibă efecte secundare foarte benefice, vindecând și alte organe. Fiindcă dacă avem probleme cu ficatul, cum a spus dumneavoastră, bineînțeles că pe circulația energiei, da, avem și alte organe care preced ficatul pe canal de acupunctură sau sunt după ficat. Și care pot să determine o anumită afecțiune, da? Ori slăbirea energiei într-un canal sau întărirea energiei din respectivul canal. Ori energia Reiki are proprietatea asta minunată de a echilibra practic toate organele și toate meridianele, fiindcă energia circulă prin meridiane. Acum, în Univers există două substanțe fundamentale. Este lumina astrală sau lumina Sfântului Duh și întunericul astral. Întunericul astral nu prea este întâlnit foarte mult. Sunt într-adevăr teorii care spun că, domnule, că întunericul este peste tot. Nu, el ca și proporționalitate avem cam 60% lumină și cam 40% întuneric astral. Lucrul ăsta îl avem și în corpul omenesc, adică sunt procese care funcționează cu lumină și se tratează cu lumină Reiki, cum ar fi gândirea, funcționarea sistemului sistemului din nervi, da? Simțurile și mai mult de asta, imunitatea, circulația sângelui și sunt procese din corpul uman care funcționează ca și combustibil cu energie întunecată, cu întuneric. Avem de-a face cu sexul sau cu excreția, da? Atât excrementele, cât și pipii, transpirații. Avem de-a face cu forța fizică, da? Forța musculară, forța brută, care tot cu întuneric. Bine, nu 100%, dar are o componentă foarte importantă de întuneric. Aceste energii hrănesc practic corpul uman și ființa umană, astfel încât noi să putem să funcționăm optim în acest univers. De fapt, această funcționare este mult mai complexă și mult mai complicată decât au descoperit medicii până în prezent. Da, conexiuni spirituale profunde. Asta am citit un capitol despre Reiki și practicanții beneficiari de Reiki raportează adesea experiențe spirituale profunde și o mare conștientizare a conexiunilor cu Universul. În aceste experiențe pot fi incluse sentimente, iluminări și chiar comunicări cu ghizi spirituali, entități superioare. Da, în primul rând, acest flux de energie care trece prin corp și intrând prin chakra 7, da, prin conexiunea noastră cu Dumnezeu, cu lumina, produce oarecare purificare și fluxul ăsta de energie, într-adevăr, produce niște sentimente foarte puternice. De ce? Deoarece el circulă în principal pe coloana vertebrală. Și pe coloana vertebrală sunt localizate foarte mulți centri de ăștia care generează anumite emoții profunde și foarte, foarte plăcute. Personal, mi-e îmi place foarte mult să lucrez cu energia tocmai din această cauză a circulației energiei prin coloana vertebrală. Acum, conexiunea cu ghizii spirituale. Acest flux de energie ridică vibrația astfel încât putem să ajungem să comunicăm cu entități spirituale înalte, cu ghizi spirituali, cu maestri spirituali și chiar cu îngeri.
Se spune că la inițiere îți vin încă niște îngeri în plus față de îngerul păzitor. Părerea mea, în baza practicii, este că, într-adevăr, îți vin niște puteri sporite a îngerului care te păzește, a îngerului păzitor. Nu știu dacă se înmulțesc ca și entități, fiindcă în lumea spirituală lucrurile funcționează total altfel decât ne imaginăm noi. Deci noi putem doar să încercăm să modelăm pentru a înțelege acele lucruri și de aia explicațiile sunt diferite. Unii spun că domnule vin îngeri, eu spun că vin unități de putere, altul poate spune că vin, nu știu, niște sfere luminoase. Ideea este că, într-adevăr, avem posibilitatea mult mai ușor să comunicăm cu lumile spirituale avansate și îngerești, tocmai datorită faptului că noi ne ridicăm vibrația. Când suntem în mod normal în vibrații scăzute, mai greu putem penetra stratul de astral inferior în care trăim noi. Da, este, cum să spun, extrem de interesant tot ce ne spuneți. Haideți să vorbim puțin despre vindecarea la distanță, pentru că sunt din ce în ce mai mulți oameni care apelează la acest tip de vindecare și eu intru în contact cu foarte mulți români care nu sunt în țară și care apelează la terapeuți, la reikiști, la oameni care trimit energie la distanță și reușesc să facă astfel vindecări. Să vorbim despre cât de mult bine poate face această terapie reiki în vindecarea la distanță. Da, în primul și în primul rând să vă explic mecanismul prin care are loc această vindecare la distanță. Și aici o să deosebim câteva procedee pe care o să vi le descriu. În primul rând, se poate conecta cu respectiva persoană printr-o cale video. Ideea este că cu ajutorul simbolului Honshaze Shonen, noi practic spațiu. Imaginați-vă ca o foaie de hârtie, da? Și pe care îl curbăm și creăm un fel de hiperspațiu, de fapt, aducem persoana respectivă practic în fața noastră, deci o aducem foarte aproape de noi prin curbarea spațiului cu acest Honshaze Shonen și, bineînțeles, în mod ideatic. Deci, toate aceste lucruri au loc mai puțin fizic, deci e vorba despre energetic. Ființii umane și noi putem să lucrăm direct pe persoană, fiindcă avem contact cu ea prin video, da? Și putem să efectuăm manevrele Reiki, putem efectua manevre de curățire, putem efectua manevre de reparare, energizare, da? Alungare, dacă este vorba de entități. Deci, toate aceste manevre putem să le executăm tocmai datorită faptului că prin acest simbol aducem persoana în energeticul ei în preajma noastră. Mai este și procedeul, îi se spune pe ursuleț, este foarte asemănător cu păpușa Vudu, pe undeva, fiindcă omul, reprezentarea omului, poate să fie o statuie, poate să fie mulți fac chiar pe un ursuleț de pluș, așa, în care prin principiul simpatiei, adică folosesc ceva care aparține persoanei respective, da? Și, sau chiar simpla idee că mi-o imaginez acolo pe acel ursuleț și pot să vindec, pot să pun palmele pe anumite zone să acționez asupra organelor, să acționez asupra energeticului persoanei prin așa numita simpatie, da? Iar persoana respectivă, prin fenomenul de entanglement cuantic, da? Știți, când acționez asupra unei particule, geamăna ei la capătul Universului simte aceleași sau are aceleași modificări care are particula inițială.
Asta este fenomen de fizică cuantică. Deci, prin acest entanglement, efectul se transmite asupra persoanei tratate, asupra pacientului, instantaneu. Și mai avem un procedeu, noi îi spunem căruța de poștă, prin care facem o bilă de energie pe care o informăm cu toate procedurile de tratament și cu toți algoritmii de curățare și de refacere, și pe care o trimitem printr-un portal pe care deschide tot la fel cu oșa de șoane și cu seichi, spre bolnav, da? Spre omul care este de vindecat, iar acea bilă, fiind în contact cu omul respectiv, acționează și îl vindecă, îl curăță și așa mai departe. Pot fi ajutați foarte mulți oameni. Eu am început cu aceste bile la distanță. Am avut foarte multe cereri de oameni care erau depresivi. Depresia este o, n-aș spune boală, aș spune mai degrabă un deranjament datorat special lipsii de suflet. Deci noi avem o substanță aici la piept, un fel de colac pentru cei care sunt văzători, și aici să fac o mică paranteză că toți putem vedea, toți putem fi clar văzători, numai că unii își antrenează acest tip puteri, bineînțeles, nu le pot folosi tot timpul, dar așa numit, aia care își pun firmă cu clarvăzători au o problemă, dar asta e partea a doua. Nu-i subiectul emisiunii de astăzi. Și deci arată ca un fel de colac de ceață verde. Ori din acest colac de ceață verde noi putem să pierdem foarte ușor prin diferite acțiuni. Că ne certăm, că iubim, că facem dragoste, că nu știu, ne-a rămas inima, cum spun lumea, băi, mi-a rămas inima la nu știu ce mașină sau la nu știu ce papuci sau rochi, în cazul femeilor. Chiar cunosc, am prieteni de ale mele care treceau prin mor și erau depresivi în partea cealaltă, fiindcă se uitau la tot felul de pantofi și rochi și le rămânea suflet agățat, și când scade sub 80%, organismul are o reacție de supraviețuire, de survival, în care își închide parțial chakrele, tocmai pentru a nu pierde energie. Cum vă spuneam, deci se închid, da? Chakrele se închid parțial și astfel avem tăiată conexiunea cu celelalte ființe umane, cu Dumnezeu, cu câmpul universal noesic. Acum, știți voi, în întâmplările care s-au întâmplat acum niște ani zile în urmă, multe persoane mi-au solicitat să-i ajut cu depresia. Eu am tratat foarte mulți ani această, hai să spunem, deranjament energetic. Eu însumi m-am tratat cu ani de zile în urmă și așa am învățat cum să tratez și pe alții cu depresii, cu Reiki. Este una dintre cele mai eficiente, dacă nu aș putea spune chiar 100% eficientă în depresii, acest tratament Reiki. Și practic am făcut un spațiu de lumină, un spațiu energetic în care am pus toți algoritmii necesari și toate manevrele necesare și simbolurile necesare pentru a trata această depresie, și am reușit să ajut mii de persoane. Tratamentul Reiki, fiindcă depresia este, bine, sunt foarte multe boli, așa zis boli, care tratate de boli, care de fapt nu sunt boli și care prin aceste manevre energetice putem să le tratăm foarte bine. Depresia, v-am spus, fiind una dintre ele. Bineînțeles, sunt cazuri și cazuri. Este de obicei dintr-un
singură ședință, omul se simte mai bine, dar în mod evident este nevoie de mai multe ședințe pentru a se îmbunătăți situația radical, dar vreau să vă spun că în toate, deci în absolut toate cazurile la care am lucrat, rezultatele au fost extraordinare. Da, și vedeți că este o problemă destul de prezentă, depresia, și din ce în ce mai mult și în rândul oamenilor mai tineri. Noi trecem așa destul de superficial peste ea, dar ea afectează foarte mulți oameni. Păi, problema principală, doamna Olga, este că foarte mulți oameni nu au încredere în aceste terapii alternative, poate și datorită faptului că noi avem un background în care am avut un oarecare regim ateist și care cumva a impus ca aceste fenomene, aceste activități ale societății umane să fie considerate superstiții, să râdă de ele, să ridiculizeze, astfel încât să știți că în Occident nu există, știu și eu, ridiculizarea asta care există la noi asupra terapiilor alternative. Chiar în ultimele țări, în unele țări din Occident, terapia Reiki este inclusă în sistemul de asigurări sociale de sănătate și chiar dacă persoanele respective nu sunt, cum să zic eu, nu sunt mistici sau nu sunt neapărat religioși, totuși oamenii respectivi au o altă privire, tratează cu seriozitate aceste lucruri și bineînțeles că și rezultatele sunt altele. Din păcate, la noi în România, această neîncredere și ridiculizare afectează foarte mulți oameni și, din păcate, există, deci aceste terapii alternative sunt o soluție reală pentru multe dintre problemele cu care se confruntă omenirea și mai ales la noi în țară oameni. Da, vreau să vă întreb cum de a ajuns Reiki în zona asta a misticismului. Cine, ce a făcut să-l apropie de această zonă? Da, fiindcă lucrând cu energie, cu energia luminii, cu energia Duhului Sfânt, cu energia lui Dumnezeu, practic, el nu are o polaritate religioasă neapărată, dar având anumite experiențe emoționale și spirituale foarte dramatice, oamenii au început să caute și în altă parte, au început să caute răspunsuri, astfel încât sunt multe persoane care, făcând Reiki, au trecut de la un și o pasivitate religioasă la o practică religioasă foarte ferventă. Nu neapărat doar creștini. Deci eu am întâlnit practicanți de Reiki musulmani care deveniseră foarte mistici în urma inițierilor Reiki. Chiar am un domn pe care l-am inițiat în Turcia și care actualmente practică la un nivel foarte înalt, are clinică, la rândul lui are și el elevi care au dezvoltat și chiar el îmi spunea, au spus că, băi, înainte nu eram eu chiar așa cu religia, dar acum, uite, am început să mă rog să chiar să fac anumite acțiuni, cum dansurile alea rotitoare de la ei. Deci sunt practic s-a transformat viața, i s-a sacralizat viața datorită experiențelor mistice avute în zona Reiki-ului, dar să știți că nu e obligatoriu. Personal, eu, chiar dacă fac Reiki aproape toată ziua și eu sunt apropiat și de Dumnezeu și de biserică și de... N-aș putea spune că sunt un practicant strict al religiilor,
Dar cumva eu tratez lucrurile astea un pic mai științific și încerc tot timpul să ne apropii, fiindcă există explicație științifică, numai că unele persoane nici nu știu lucrurile astea, fiindcă, na, ca să bagi nasul în fizică cuantică, trebuie să fii pasionat de așa ceva. Noi când învățăm și la școală, când mulți copii, când învață chimia, o tratează așa cum tratează pisica câinile, știți? Mie mi-a plăcut, în schimb, chimia, mie mi-a plăcut fizica, am învățat fizică cu plăcere, am citit fizică și chimie cu plăcere, am citit despre fizică cuantică cu plăcere, bineînțeles, nu m-am băgat nasul în ecuațiile alea, că brr, așa, dar am citit cu plăcere și m-am informat cu plăcere din zona asta și am găsit multe explicații în zona științifică. Problema este doar să căutăm. În momentul în care respingem totul, spunem nu există, nu se poate, sunt niște prostii, deja ne-am pus niște bariere. Ori eu, prin natura mea de adept al caos magicului, studiez absolut orice și vreau să văd legătura dintre lucruri. Da, când citești despre Reiki, citești despre accesibilitate, universalitate. Reiki este accesibil oricui, indiferent de vârstă, stadiu de sănătate sau background cultural. Este spectaculos și dă posibilitatea persoanelor de a se vindeca, de a experimenta această vindecare energetică. Este, cum să spun, ușor de învățat, ușor de... Vorbiți-mi un pic despre cursurile pe care le țineți despre Reiki și cât de repede poate să asimileze cineva. Da, cursurile mele de Reiki se axează, sunt în principal, se învârt în principal în jurul inițierii, fiindcă inițierea este cea mai importantă parte a cursului de Reiki. Practic, această inițiere sau acordaj pe care îl fac eu, îi deschide omului acel canal către Lumina Sfântului Duh pentru a trece prin el și pentru a-l curăța, pentru a se ridica, a-și ridica vibrația. De multe ori spun următoarea chestie, chiar dacă este foarte important să lucrăm după aia, să știți că este o idee foarte bună pentru mulți dacă li leni să lucreze chiar doar să facă inițierea. Fiindcă ce se întâmplă? Inițierea în sine ne dă posibilitatea prin cantitatea de energie care trece prin noi, pe lângă faptul că este echivalent a 10 terapii, ne ridică gradul de protecție și ne generează niște transformări dramatice în bine în viața noastră. Eu leg foarte mult Reiki de știință, leg foarte mult. Explicația pe care o dau în cursurile mele este foarte logică și foarte legată de concret. Prefer acest lucru în dauna, să zicem, a misticismului, fiindcă omul, în general, are o minte carteziană. Noi așa am fost construiți. Noi românii învățăm foarte multă matematică, da? Prin nenorocirea sorții. Așa. Și atunci mintea română este destul de carteziană și am avut, ca să dau un exemplu, am avut un curs cu niște canadieni și vreau să vă spun că spre uimirea mea a trebuit să îmbrac foarte mult în misticism, deoarece doamnele respective nu prea făcuseră matematică la școală și aveau mintea mult mai mistică decât noi românii. În general, un curs de Reiki este compus dintr-o parte introductivă în care
Vorbesc despre energie, vorbesc un pic despre istoria Reiki-ului, nu prea mult despre istorie, că nu prea interesează pe nimeni cine a fost Mica Osui, dar ca să înțelegem ce se petrece acolo, e bine să știm cât de cât, fiindcă întotdeauna legătura cu cel care a făcut respectivul sistem, procedură și așa mai departe, ne dă o conexiune energetică cu sistemul, mult mai puternică. După care urmează o etapă de descriere a tehnicilor folosite și de descriere nu numai atât ca și procedură, ci și ca mecanism din spatele procedurii. M-am explicat un pic mai înainte despre cum funcționează transmiterea energiei la distanță. Cam așa pun problema și în curs. Și bineînțeles, este vorba despre inițiere, o discuție ulterioară personală cu fiecare practicant despre ceea ce a simțit la inițiere, fiindcă este foarte important acest lucru. Dau și eu seama de permeabilitatea lui energetică, fiindcă sunt persoane care, de exemplu, au o permeabilitate energetică foarte mare și atunci senzațiile sunt foarte amplificate. Aici să știți că unele persoane, în momentul inițierii, au o senzație atât de voluptuoasă încât echivalează ca și intensitate și simțăminte cu orgasmul. Bineînțeles, n-are nimic sexual în treaba asta, dar trecând energia asta foarte puternică pe coloana vertebrală, stimulează nervii de acolo, astfel încât sentimentul respectiv este unul de, hai să zicem, echivalent cu orgasm. Mai pot apărea foarte multe imagini din viețile trecute sau uneori chiar previziuni, chiar, știu și eu, nu neapărat divinații, dar imagini din viitor. Și de asta se discută după inițieri. După cursul de Reiki, urmează invariabil cele 21 de zile, dar asta se întâmplă, atenție, doar la început. La începutul, deci când faci primul curs. După aia, aceste 21 de zile se stopează. Din ce cauză? Fiindcă tu ai deja deschis acel canal și fiindcă vibrația, în general, în lume a crescut foarte mult, cursurile mele sunt mai compacte. Adică primii 3 grade le dau odată, dau respectiv gradul 1, gradul 2, gradul 3 și inițieri la inimă și la picioare, care ne deschide canalul spre tălpile picioarelor, astfel încât practicantul să poată să beneficieze din start de o ladă cu unelte, așa îi spun eu, da? Cutii cu tunsuri, pe care să le aplici în mod benefic și eficient în viața lui. Acum, sincer să vă spun, eu am eliminat și toată, hai să spunem, toată informația parazitară care de obicei îmbracă un curs, poveștile cu la meditațiile zen, aia, poate să le facă omul și acasă. Eu predau Reiki pentru oameni care sunt hotărâți, care nu au timp de stat la parole, ca să spun așa, care nu vor să piardă timpul, vor să învețe ceva eficient și practic și care să-l aplici imediat în practică. Și încă ceva foarte important, în viziunea mea, toți oamenii ar trebui să facă Reiki, fiindcă pe toți oamenii îi ajută. Chiar dacă unii spun, eu nu simt să fac Reiki. De obicei, nesimțirea asta de a face ceva vine ori din cauza faptului că persoana respectivă a auzit că nu știu care faci și dregi, așa, deci se bazează foarte mult pe judecăți, vine din cauza, hai să spunem, autolimitărilor noastre, dar hai bă, că ai o prostie. Ești om serios, ce Dumnezeu Sfântul, stai cu minte, nu te apuci tu acolo, dai cu mâinile așa.
E, datul ăla cu mâinile așa, haideți să vă spun un lucru, apropo de inițierile Reiki, eu am mai spus-o asta. Deci chiar în ultima vreme, ultimii ani, din 2020 încoace, lucrurile s-au schimbat dramatic. Evoluția spirituală este atât de abruptă și lupta, ca să spun așa, cu ghilimele de rigoare, este atât de ascuțită încât ori ești pe partea care trebuie, ori mori. Sau ori pierzi foarte mult. Și eu spun de multe ori, băi, na, voi aveți posibilitate, voi puteți alege. Că, fiindcă unii mai, se mai opresc în chestia asta, domnule, că e scump. Ok, o inițiere, deci la mine, usui, să zicem, inițierea în usui 1, 2 și 3, 400 de lei. Nu e scump. Păi ce să facem de banii ăștia? Absolut, desigur că da. Da, de obicei pe 400 de lei dacă ne ducem în piață, deci eu dau mai mult pe brânză când fac o cumpărătură, așa, o dată la 2 săptămâni, mi-mi place Monica cu brânză sărată. Deci cu 500 de lei nu prea am, adică vin cu două sacoși într-adevăr, dar mi-ajunge pe 2 săptămâni. Dacă mă duc într-un supermarket, vreau să vă spun că cheltuiesc mult mai mult. E, bun, mulți mi-au spus, domnule, că facturile, ok. Dar este un lucru foarte important pe care eu îl spun și în live-urile mele. Când se stinge lumina, adică când murim, da, când ne dăm obștesc cu sfârșit și are loc, pac, nu știm când, da? Să știți că singurul lucru cu care plecăm de aici, din pământ, este ce am lucrat spiritual, ce inițiere am făcut, ce putere energetică am obținut în urma inițierilor respectivi și care o să ne poată duce pe un palier mult mai avantajos pentru noi ca spirit, pentru a ne alege o viață mai bună. E foarte important chestia asta. Nu plecăm cu mașină, nu plecăm cu BMW, cu Volvo. Da? Nu plecăm cu Volvo. Da? Poate să ne îngroape cu el, dar aruginește, stai acolo. Da? Noi, ca spirit, plecăm cu inițiile Reiki sau de altă natură, da? Inițiile ezoterico-oculte sau preoțești sau ce avem noi. Dar cu inițieri plecăm de aici, de pe planetă, cu puteri energetice plecăm de aici, de pe planetă. Da? E foarte, foarte important. Și plus că o inițiere Reiki, un curs de Reiki ne poate păzi de foarte multe pericole, da? Pericole reale. De exemplu, să știți că am avut oameni care au evitat cancerul sau alte boli de astea radicale prin Reiki. Am avut oameni care s-au vindecat de psoriazis. Deci chiar aveam un prieten, Dumnezeu să-l odihnească, că a murit, dar a murit de bătrânețe. Așa, eu eram acum 20 de ani de zile, ne-am întâlnit și avea omul, bine, având o vârstă destul de mare, avea 60 de ani, avea pielea acoperită de sol, deci o psoriază de asta generalizată. Am făcut inițiere Reiki, în Reiki Usui 1, 2 și 3 nivelele. L-am învățat să-și facă autotratament și în 3 săptămâni avea pielea curată, curată. Mi-a arătat și cu că nu vine să cred. Și multe, multe alte cazuri. Am avut caz de tuberculoză atestată de două instituții medicale, care am făcut Reiki pe inimă, da, pe plămâni, am acționat și s-a vindecat total. Da, total. Bineînțeles, astea nu știu, eu n-am fost chiar așa de bun în manageriatul informațiilor astea ca să fac reclamă, adică l-am pus pe respectiv să facă tutoriale. Îi mulțumim, nu, trandaf, pentru că ne-au vindecat. Nu prea am fost eu cu de astea și cred în continuare că e mai importantă acțiunea de a ajuta oamenii de a vindeca sau a-i ajuta să vindece singuri, fiindcă eu sunt de principiu, băi, îți vând peștere, dar hai să te văd să pescuiești ca să prinzi tu peștele respectiv, fiindcă cu cât aduci mai multă lumină pe pământ, cu atâta lucrurile vor fi mai bine, mai buni. Fiindcă acum este și o epocă în care întunericul este răscolit, este pretutindeni.
Da? Și răutatea s-a amplificat. De-aia avem nevoie cu N mare de Reiki, fiindcă Reiki reprezintă o soluție care poate rezolva foarte multe probleme, foarte, foarte multe probleme. Și recomand cu cea mai mare căldură să faceți Reiki. Da, să faceți Reiki, chiar dacă poate nu practicați ulterior, dar inițierea să o aveți, fiindcă va ajuta foarte, foarte mult. Da, să ne spuneți despre cursuri. Aveți cursuri acum? Da, o să am în weekendul ăsta la Iași, o să fac un curs de protecții. Reiau curs de protecții la Iași pentru cine dorește de aici, din zonă. Și tot la fel o să fac tot la Iași, dacă sunt doritori, am să fac și un curs de inițiere în Reiki. Astea o să se întâmple duminică, 14 aprilie. Cursul de protecție va fi dimineața începând cu ora 9, iar cursul de Reiki o să fie undeva de la prânz încolo, de la ora 2 încolo, 2-3. Persoanele care sunt interesate din Iași sau din împrejurim să se înscrie pe numărul meu de telefon cu un mesaj de WhatsApp sau eventual să mă suni și na, fiindcă la Iași țin destul de rar cursuri și datorită faptului că nu știu, există o anumită rezistență, reticență. Săptămâna cealaltă o să am mai multe cursuri, dar asta o să o anunț săptămâna viitoare. Deci, Da. da, în afară de ceea ce scrie aici, pe data de 19 aprilie la București fac curs de radiestezie din gradul 1. La cursul de radiestezie o să facem despre cum să intrăm în starea de REDI sau în starea de, noi spunem, gnoză, starea de alfa pentru a măsura măsurătorile principale pe care le putem face cu pendulul, cum mânuim pendulul, cum folosim hărțile sau planșele de radiestezie. O să facem multe lucruri interesante și, bineînțeles, toți participanții vor primi pendul și hărți de pendul din partea mea. Tot pe 20 la Arad o să fie cursul de contraatac și o să mai țin un curs de servitori magici și persoanele interesate să mă întrebi. Iar pe 21 deocamdată am pus tot la București curs de servitori magici și, bineînțeles, care dorește terapie, o să am și niște locuri la terapie. 21 înseamnă duminică. Tot la fel, pe numărul meu de telefon mă contactați și vă dau detalii. 0756-689-146, numărul de telefon. Dați telefon, nu răspunde, lăsați mesaj pe WhatsApp și îl contactați pe maestru. Mulțumesc tare mult, maestre, pentru această seară. Dumneavoastră, vă mulțumesc că ați stat alături de noi până săptămâna viitoare. Vă doresc să aveți fericire în suflet și putere în trup să treceți cu bine peste săptămâna ce vine. Să ne revedem sănătoși. O seară frumoasă. La revedere. Mulțumesc mult! La revedere tuturor! Atâta timp cât există cercetători care au obținut și premiul Nobel, vorbind despre aciditatea apei și despre cât de nocivă este o apă acidă, în momentul în care ai posibilitatea să folosești o apă cu alcalinitate optimă pentru organismul uman, nu prea ai de ce să întorci spatele, pentru că întorci spatele propriei tale vieți și propriei tale sănătăți. În momentul în care faci ce trebuie pentru viața ta, și tu însuți îți poți bucura viața și poți trăi altfel. Acest aparat pe mine mă face să mă simt bine și cred că și el este pro viață.